președintelui Consiliului Județean al Elevilor, Darius Negrela. Bună ziua! La început vreau să vă mulțumesc vouă că ați venit și că veți fi interesați de ceea ce va avea de spus domnul Lazar. Și vreau să vă mulțumesc direcțiunii acestei școli pentru că ne-au primit, pentru că ne-au găzduit. Și totodată vreau să mulțumesc CШE-ului, Consiliul Școlar al elevilor din această școală, pentru că ne-au ajutat să aducem acest proiect în școala voastră și că ne-au ajutat în problemele care au apărut pe parcurs, să le elucidăm. Și totodată vrem, ca și Consiliul Județean al elevilor, vrem să le mulțumim celor de la Tineri pentru România pentru implicarea lor în viața elevilor de astăzi. Vă mulțumesc și sper că o să fie o prezentare de care vă va face plăcere. Mulțumesc! Și eu aș vrea să mulțumesc Consiliului Județean al Elevilor, mai ales lui Darius, pentru ajutor și pentru colaborare. Alături de noi se află ca invitat special domnul Lazar Faur, manager al Clinicii Infomedica și de asemenea și jurnalist, care în cele ce urmează îl vom ruga să ne vorbească despre cheia succesului, despre experiențele din viața dumnealui și despre drumul parcurs până la ceea ce este astăzi, ca să zic așa. Vreau să vă rog să îl ascultăm cu atenție, deoarece aș dori ca mai apoi să puneți întrebări. Să există un dialog liber. Mulțumesc. Mai întâi vă salut, mă bucur că suntem împreună și felicitări pentru că, iată, există inițiative curajoase. Să știți că eu nu m-am gândit la mine în termenii succesului până acum. Ei m-au provocat să fac și această încercare. Mi-este destul de greu personal să definez succesul și nu o să vă propun o definiție pentru succes, deoarece în anumite situații lucrurile greu de cuprins nu trebuie să fie reduse doar la câteva cuvinte. Probabil că și voi v-ați gândit la succes, mai ales privind succesul altora. Nu vreau să compromit titulatura acestei acțiuni, nu o să vă țin o prelegere, sper să fie un dialog. Eu de obicei cu studenții mei de la Aurel Vlaicu avem o înțelegere. Vorbesc eu, vorbesc și ei. Proporțiile să fie cât de cât egale. Asta în cazul în care ține de interesul reciproc. Succesul așadar. Ce poate să însemne succesul? Poate să însemne o realizare extraordinară în plan profesional. Poți să gândești și să urmezi o carieră care să-ți aducă satisfacție în funcție de ceea ce îți dorești în intimitatea ta. Succesul poate să însemne și o recunoaștere socială, să mergi pe stradă și să te cunoască oameni, așa cum mi se mai întâmplă mie câteodată, pentru că mă văd la televizor. Totodată poți să ai un cont cu multe zerouri, în lei sau în euro, tot succes înseamnă în unele situații. De asemenea, succesul este să ai o casă frumoasă, o mașină bună. Categoric găsim multe fațete ale succesului. Însă eu vreau să vă mai propun să gândiți și altfel succesul, în cealaltă latură a lui. Pentru că, dincolo de aspectul luminos, sclipitor al succesului, tentant, deosebit de tentant, succesul mai este și trecător, mai este și iluzoriu și mai este și nedrept. Și de ce este așa? Pentru că uneori vedem cât de iluzorie este o stare fabuloasă de realizări extraordinare ale oamenilor și dincolo de această iluzie pe care uneori ne-o construim singuri sau ne ajută și cei din jurul nostru să o construim, nu se află nimic. La fel, succesul este în mod obligatoriu trecător, fiind o caracteristică excepțională, nu este una normală. Succesul aparține, din păcate, celor mai puțini dintre noi, fiind o excepție. Așa că ea este ca o sclipire ce se stinge apoi. Categoric este trecător și vă puteți uita în toate zonele de viață pe care le puteți cunoaște și veți vedea că oameni care au avut la un moment dat succes, altă dată nu mai au. Sau viața lor se desfășoară după o explozie de realizări în anonimat sau în mediocritate. Și de ce am spus că succesul este nedrept?
Pentru că uneori au succes oameni care nu fac mai nimic pentru el. Poate este șansă, poate este noroc, dar tot nedrept se cheamă că ar fi un succes, poate nemeritat. Bine, sunt și situații de succes just. Este destul dacă ridicăm o domnișoară frumoasă de aici în picioare, să vedeți ce succes are fără să facă nimic. Deci, acolo însă justețea acelei situații este clară. Succesul așadar poate să fie o opțiune, dar eu vă propun să vă gândiți la mai mult decât atât. Succesul poate fi o izbândă, însă eu vă propun să vă gândiți la împliniri. Pentru că, spre deosebire de o izbândă momentană, trecătoare, împlinirea înseamnă desăvârșire. Și cred că orice om are nevoie mai degrabă de împliniri decât de succes. Are mai degrabă nevoie să se desăvârșească sau măcar să încerce să facă acest lucru decât să aibă un succes lipitor, trecător, uneori controversat.